Vă salut, oameni buni, numele meu este Daniel și astăzi vreau să vorbesc puțin cu dumneavoastră despre tăierile în verde. Câțiva dintre dumneavoastră mi-ați adresat câteva întrebări și am și răspuns acestor întrebări cu promisiunea de a face un clip despre aceste lucrări, aceste intervenții care se fac în verde. Vorbim aici de pomii fructiferi, vorbim de vița de vie, vorbim de ce mai avem noi plantat prin gospodărie. Mur fără spini, coacăzi, zmeuri, nu știu. Ce avem noi prin gospodărie. Aceste lucrări se fac, în general, de la începutul primăverii până toamnă. Dar, în momentul în care noi vrem să intervenim în verde cu o lucrare de tăiere a anumitor ramuri care pur și simplu nu și-au locul în pomișor sau anumite lăstari care nu și-au locul în vița de vie sau, mă rog, ce vrem noi să scoatem, trebuie să ținem cont de anumite reguli, pentru că în perioada verii, în general, când pomul este în vegetație, prin aceste intervenții noi invităm efectiv anumite boli și anumiți dăunători să vină peste pomișorul nostru care noi l-am curățat în verde. Deci este indicat, după ce se fac aceste lucrări, să intervenim și cu o stropire, o soluție pe bază de cupru, un fungicid care să țină departe bolile care pot ajunge pe ramurile unde noi am făcut acele intervenții. Ce rol au aceste intervenții, aceste tăieri în verde? Știu că mulți or să mă contrazică și o să spună, băi, și ăsta bagă omul în ceață. Dar este părerea strictă a dânșilor și nu vreau să contrazic pe nimeni. Ideea este următor. Pomii au nevoie de aceste intervenții în verde. Fie că vorbim de pomii puțin mai mici, mai tineri, fie că vorbim de pomii mai mari, mai adulți, mai bine dezvoltați, să spunem așa. În general, pomii tineri se fac intervenții zonale, intervenții în anumite zone ale pomișorului unde observăm noi că este o problemă. Eu ar trebui să iau această forfecuță, pentru că ea este folosită în general la aceste tăieri, și în 5 minute maxim să curăț acest pomișor din spatele meu, că știu cu ce se mănâncă și nu ați înțelege nimic. Deci cei care vor fapte, nu vorbe, asta e, în cer mii de scuze. Vreau să vă explic și să explic oamenilor care chiar vor să prindă câte ceva din ce explic eu, cu subiect și predicat, și după aceea o să și exemplific pe anumite crenguțe. În general, la pomii tineri se intervine în verde, ajutându-i efectiv să-și formeze corona, să eliminăm lăstarii care au crescut verticali pe șarpantele care le-am format noi sau pe alte ramuri care fac parte din coroana pomișorului, să facem un pic de lumină, eliberăm puțin centrul pomului, ca să și exemplificăm de ce. Ca soarele să pătrundă mai ușor în acea zonă și curenții de aer să circule, evitând astfel anumite boli și anumiți dăunători să ajungă pe suprafața pomului și soarele să usuce umiditatea de pe tot ce înseamnă parte vegetativă. La fel, să evităm bolile să se formeze și să atace acele zone. Plus, eliberăm anumite zone ale pomișorului unde sunt grupate fructele, pentru la fel soarele să ajute la dezvoltarea acelor fructe. Mulți pomi se curăță în verde după ce sunt culeși. Vorbim aici de cireș, vorbim de vișin, vorbim de piersic, vorbim de cais. Dar aceste intervenții se clasifică în două categorii. Intervențiile care se fac în verde, tăierile în verde, la pomișorii care sunt în dezvoltare, pomișorii undeva până în 5 ani, și intervențiile care se fac la pomișorii maturi după 5 ani încolo, spre maturitate. Atenție, la pomii maturi, pomii undeva peste 10-12 ani, intervențiile se fac decât la subiect, anumite ramuri, punctând așa și fixând decât zonele unde sunt probleme. Ramuri care sunt afectate de anumite boli, care se pot transmite de la ramură la o altă ramură, așa, dacă noi o scoatem, automat evităm răspândirea bolilor. Ramurile care au fost rupte de vânt, nu știu, vijelii sau, mă rog, din alte motive. Deci nu intervenim foarte mult la pomii care sunt maturi. De ce? Noi unde am tăiat, generăm alte creșteri și nu este bine. Aceste lucrări în verde
sunt la fel ca o completare a tăierilor care s-au făcut în uscat. Doar că aceste lucrări se fac în perioada în care pomul este în vegetație și noi, efectiv, trebuie să oferim pomului siguranța că va trece cu bine peste această operație, cu ghilimele de rigoare. Am tăiat, după aceea aplicăm un tratament pentru dezinfectarea rănilor care au fost făcute în urma tăierilor și cicatrizarea lor. Bun. Ce trebuie făcut la un pomișor în cazul în care noi vrem să-l curățăm în verde? Păi, exact cum v-am spus, cele două categorii, pomișorii mari, v-am spus ce trebuie să făcut la ei, pomișorii mici, pomișorii undeva până în 5 ani, să spunem așa. Noi trebuie să le formăm coroană. Știți prea bine că timp de 5 ani pomișorul are nevoie de mici intervenții ca noi să-i formăm o coroană. Sunt multe tipuri de coroană, nu încep să le enumăr pe toate, dumneavoastră știți mai bine cum vreți să arate pomișorul în gospodărie. Dar ca sfat, aveți pomișor care fructifică fructe mari, grele, încercați o coroană cu ax, dând posibilitatea fructelor să stea mai aproape de acel ax, să susțină acele fructe și să nu se rupă crengile și să aveți alte neplăceri. La ceilalți pomi fructiferi puteți opta pentru orice coroană doriți dumneavoastră, dar în perioada un an de la plantare până la 5 ani, aceste intervenții vă asigur că va forța puțin creșterea, dezvoltarea și fructificarea pomului. Din acest motiv intervenim noi în verde la anumiți pomi fructiferi pentru a facilita creșterea, dezvoltarea și fructificarea puțin mai devreme a pomișorului pe care noi îl avem în gospodărie și nu numai. Aceste intervenții care se fac în verde sunt de mai multe feluri, cum v-am și spus. Deci noi putem să formăm o coroană, să eliberăm centrul coroanei. Vorbim despre o tăiere de formare. Avem pomi bolnavi care au fost atacați de anumite boli. Automat, acest pomișor necesită puțin mai multă atenție. Noi trebuie să eliminăm tot în verde acele părți ale pomișorului care au fost afectate de către bolile fungice și nu numai, poate să fie și un dăunător care atacă. Vorbim aici despre afide care efectiv fac prăpăd și nu numai afide, sunt și păianjeni și sunt mai multe insecte care fac rău pomișorilor. Deci acele zone trebuie eliminate, crenguța cu totul o scoatem și suntem atenți ca după fiecare intervenție, cum vă spuneam și mai devreme, să aplicăm și un tratament. În general, mulți nu au încredere în aceste tăieri. Într-adevăr, sună aiurea. Păi mă duc să tai un pom. Ce-i faci, mă? Îl tai în vară? Așa ar spune toți. Dar, credeți-mă că aceste intervenții pe care eu vi le explic sunt benefice oricui pomișor, mai ales dacă este în creștere, mai ales dacă este un pomișor tânăr. Știu, mulți ar dori acțiune, să tai pomul, să-l fac. Haideți să vă și arăt în mare cam ce ar trebui scos dintr-un pomișor, cam ce ar trebui tăiat. Vedeți dumneavoastră, acești pomișori sunt destul de bine dezvoltați. L-am curățat în primăvară. Acum vin cu o completare prin această lucrare în verde. Cineva va spune, este prea devreme. Da, este devreme, dar țineți cont de faptul că el mult mai repede se poate reface după această intervenție în perioada vegetativă, în perioada când el este în putere, decât mai înspre toamnă. Atenție, nu tăiem în verde până târziu, pentru că el trebuie să aibă și timp să-și refacă rănile, pentru că frigul, știți prea bine, atacă zonele sensibile ale pomului și nu e bine. Adică ar trebui să facem aceste intervenții undeva până la sfârșitul lunii august. Țineți cont, august. Bun. Ce tăiem noi din pomișori? Până acum doar am vorbit foarte mult, dar asta e, explicăm. Toate aceste ramuri, vedeți dumneavoastră, au crescut foarte mult. Fie că vorbim de ciupirea velei, partea de aici de sus, care, vedeți dumneavoastră, este de altă culoare, niște frunzulițe mai mici. Noi dacă tăiem din această zonă, dacă executăm o tăiere, nu mai ciupim această zonă, o să stopăm creșterea acestui lăstar. Stopând creșterea, omul nu o să mai dirigeze toată seva în această zonă pentru a crește lăstarul, el o să oprească și o să dezvolte aceste ramuri
de pe șarpantă, ramuri care sunt tinere, ramuri anuale, cele care anul viitor o să rodească. Automat. Vedeți, aici, de exemplu, sunt 3 lăstari. 3 lăstari. Ar trebui să-i tai pe toți 3 și am rezolvat problema. Nu se face așa ceva. Vedeți, aici am 3 lăstari. Sunt 3 lăstari în creștere. Sunt 3 lăstari care efectiv îi pot numi concurenți. Pentru că ambii sunt cam la aceeași înălțime. Este destul de simplu să-l alegem pe cel mai viguros și ceilalți 2 să-i tăiem. Da, așa este. Dar cum îi tăiem? Folosim o tăiere la unul dintre lăstari într-un cep scurt. Ce înseamnă tăiere la cep scurt? Tăierea care se face undeva până în 5 cm. Între 1 și 5 cm. Cep scurt. Vedeți, am lăsat aici câteva frunzulițe orientate spre exterior. Au importanță? Nu au importanță. Dar spre exterior avem siguranța că următorul lăstar o să fie direcționat spre exterior, ceea ce este ok. Spre interior nu este bine, pentru că va aglomera centrul pomișorului și v-am spus, ne facem rău noi singuri și ne îngreunăm munca. Deci, un lăstar l-am eliminat într-un cep scurt, un cep de până în 5 cm. Al doilea lăstar o să-l lăsăm undeva la un sfert, 3 sferturi scoate, lăsăm un sfert. Priviți, la fel. Cum vă spuneam și în alte clipuri, vedeți cum tai într-o poziție diferită de alte persoane, pentru ca apa să nu stea în zona în care eu am tăiat și să distrugă această zonă. Și încă ceva, în momentul când tăiați, lăsați o distanță de câțiva milimetri față de lăstarul care rămâne la bază, pentru că să nu, prin uscarea acelei zone, a cicatrizării acelei zone, să nu afectăm talpa lăstarului, baza lui. Și a rămas cel de-al treilea lăstar. Acest lăstar o să-l scurtăm la fel într-un cep scurt. Și vedeți cum a rămas această rămurică. Haideți să vin și mai aproape să vă arăt mai de aproape. Priviți. Deci cep scurt și zona unde eu am tăiat la o lungime de foarfecă. Vedeți centrul. Centrul este puțin ca aglomerat. Avem anumite ramuri care au crescut efectiv și blochează zona unde ar trebui să vină soarele. Acești lăstari eu o să-i tai, o să-i scot, pentru că nu și-au rostul consumând resursele acestui pomișor degeaba. Vedeți, aici aceeași poveste. 3 lăstari, 2 concurenți și unul care este crescut greșit. Deci acest lăstar o să-l scot. Și din acești 2, la fel, o să-i scurtez unul la o lungime de foarfecă și unul într-un cep scurt. Priviți, cam ceva de acest fel ar trebui să fie zonele unde dumneavoastră veți interveni dacă doriți să faceți această lucrare. Mai sunt lăstarii care cresc lateral. Priviți, acesta. El a crescut, are undeva la vreo 30 de centimetri. Pe acesta decât îl ciupim. Ciupirea se face la fel, câțiva centimetri din partea terminală a lăstarului. Dar, cum suntem noi românii, știm să ciupim bine. Așa că o să-l ciupim puțin mai mult. Acum, prin această tăiere, noi ne-am asigurat că resursele nu continuă ca să dezvolte partea terminală a acestui lăstar să meargă la sfârșit și el o să dezvolte această zonă care anul viitor o să ne rodească. Dacă puteți observa aici, aici, vedeți că eu am și fructe în acest pomișor. La fel, el a fost tăiat și anul trecut în verde. Bine, chiar și intervențiile acestea pe care eu le-am făcut nu de dragul artei, le-am făcut să am fructe mai devreme. Nu este un lucru rău, este un lucru extraordinar de bun. În această zonă, observați, parte spre exterior la un lăstar, îl scurtăm într-un cep scurt și acesta la fel cu o parte spre exterior.
Deci, aceste intervenții pe care eu vi le arăt, le puteți face. Și dumneavoastră nu este greu, dar țineți cont, aici avem, în cazul de față, deci aici avem un pomișor care s-a dezvoltat bine, a crescut bine, a și fructificat. Nu foarte mult, dar este un început. Dar, vedeți, nu lăsați pomișorii dumneavoastră din gospodărie să crească foarte înalți. Pentru că, odată crescând, tot ce înseamnă resursă, alimentează pe partea superioară a pomului și fructele or să vă cadă. Din această cauză și mult mai multe cauze sunt, vedeți fructe foarte multe pe jos și n-au rămas, pomul nu poate să le îngrijească, nu poate să le hrănească, să spunem așa. Deci încercați să țineți pomii cât mai jos. Aici vedeți, eu o să scurtez la fel și mai ales partea de centru a pomișorului o să scot din ea anumiți lăstari care aglomerează. Știți, pe mine nu mă deranjează foarte mult pentru că la mine sunt decât câteva fructe. Dar în cazul unui pom care ar fi plin de fructe, ar trebui eliminați acei lăstari care au crescut spre interior și acoperă și umbresc zonele care au fructificat. Ca o completare, noi neapărat trebuie să formăm un echilibru între partea vegetativă, partea care o vedeți dumneavoastră și ajută la hrănirea pomului, deci partea verde, și partea care a rodit. De ce? Un mare rol în hrănirea pomului o are și partea vegetativă. Deci creând acest echilibru între partea verde și partea care a rodit, atunci pomișorul o duce bine, să spunem noi cu ghilimele de rigoare. Trebuie să facem undeva cam un 3:1, 3 vegetativ și o parte care a rodit. Și asta depinde de la pom la pom. Pentru că sunt anumiți pomi, caisul, piersicul, părul, care cât de cât au niște fructe mai mari. Și vă dați seama, fructele fiind mari, consumă și mai mult. Vrei calitate? Mai bine câteva fructe mai puțin stropite, dar gustoase, sănătoase. Vrei cantitate? Cât de multe și tratamentele aferente și nu sunt probleme. Deci, pomișorul nu lăsăm să crească în înălțime, interiorul liber, anumite tăieri pe care vi le-am arătat ce vor forma lăstarii care vor rodi anul viitor și nu uităm de tratamentele după tăierea în verde. Tratamentele care neapărat trebuie să aplicate la pomișori doar în momentul în care știm sigur că o perioadă de timp, nu știu, o jumătate de zi, o zi nu plouă sau o jumătate de zi înaintea intervenției prin stropire să nu plouă. Pentru că efectiv e posibilitatea să stropim pomișorul degeaba. Pentru cei care s-au plictisit deja, îmi cer mii de scuze. Am încercat să dau explicațiile cum le-am știut eu. Nu sunt explicații furate de la dumneata sau de la dumneata sau de la dumneata. Acum vorbesc cu cei care mai au canale de YouTube și sunt colegii mei pe care îi respect. Nu, sunt informații pe care le-am acumulat de-a lungul timpului. Pentru unii sunt informații care îi ajută, pentru unii informații care nu îi ajută și mai mult i-au plictisit. Dar, făcând acest canal de YouTube și aceste filmări, mi-am asumat riscul de a primi și critici. Dacă v-a plăcut ceea ce v-am explicat eu și apreciați acest lucru, puteți să-mi lăsați la secțiunea comentarii un comentariu și în același timp o apreciere cum vă lasă inima, să spunem așa. Deci, oameni buni, nu am decât să vă urez toate cele bune, spor la treabă și aveți grijă de pomișorii noastre. O știți dumneavoastră mai bine. Vă doresc numai bine.